Salut, prieteni! Bine ați revenit la Cariera cu FCSB și este cel mai important episod de până acum. Coman, iată că ajunge la 72 chiar înainte de marele debut în Europa League. Grupele competiției debutează cu un FCSB Arsenal pe care îl vom juca, după care urmează meciul ăla greu cu CFR. Nu ne putem odihni jucătorii, jucăm pe Emirates contra celor de la Arsenal și avem și conferință de presă frumos cu Europa League pe acolo. Iată că a sosit și Nea Gigi frumos la conferință. Reporterii englezi, începe Europa League. Puteți să câștigați. Trebuie să stăm concentrați. Să facem rugăciune. Eu pe banc, Doamne este Hristos. Doamne este Hristos. Bun. Echipă puternică Arsenal. Într-adevăr, putem să-i batem. O să vedeți din ce suntem făcuți. Echipa fericită, păstrăm moralul foarte sus. Este nevoie de așa ceva pentru că este un meci teribil de complicat. Am avut ceva dificultăți până acum să joc aici cu echipele de Liga 1, dar deplasarea asta probabil le va întrece pe toate. Și vom juca în kitul ăsta. Iar Arsenal o să joace în culoarea asta galbenă. Hai să facem echipa. Uitându-mă pe aici, cred că ăsta este cel mai bun 11. Banca este foarte ok. Ar lipsi Salomão de pe bancă, dar îl păstrăm pe Adi Pupa, că e legendar. Și jucăm pe Arsenal Stadium. Gianluca Del Tarano arbitrează, o să fie un italian și începe parcursul european din primul sezon cu FCSB. Haideți să facem cât mai multe like-uri pentru acest episod, să ținem acolo sus pentru că este unul foarte important. Ar fi nevoie de două victorii ca de aer cu aceste două super echipe cu care jucăm și nu mai stau acolo, jucau aia de la Arsenal, Miuța, cu săracul nostru jucător de la FCSB. Iată Angel Di Maria, oare nu, e Bellerin. Ce mi s-a părut că e Di Maria, mă speriați puțin. Nu știu ce transferuri au făcut cei de la Arsenal, dar aici sunt jucătorii noștri de valoare, adevărații jucători de fotbal de pe teren în această seară. Iată Emirates, mare coreografie în peluză. Și o să avem și imnul Europa League. Ce să-ți dorești mai mult? Ies băieții de la cabine. Dar noi suntem pregătiți, pregătiți de marea performanță. Trebuie să ajungem departe în această competiție. Hai să dăm imnul, să auzim imnul. Băiatul ăsta nu pare prea convins că se poate. Bă, băiețul, de-i concentrarea. Uite, bă, Grădean, aia zic. Brăgădean e pregătit. Cei de la Arsenal n-am nicio treabă, relaxați. Pierre-Emerick Aubameyang, forță! Arsenal în poartă e Matt Macy, Tierney, Medley, Mavropanos și Bellerin, Elneny cu Willock în fața apărării, Saka, Nwankali, Mkhitaryan în dreapta, în vârf este Aubameyang. Iată că sunt câțiva jucători care n-ar trebui să fie în primul 11, dar probabil sunt câțiva fotbaliști odihniți pentru această partidă. Este șansa noastră să producem surpriza. O să fie tare complicat, dar dăm totul pe teren pentru a învinge. Până la urmă sunt doar câțiva dintre titularii standard de la Arsenal. Matt Macy poate fi învins de Harlem Nure, iată-l jucând spectaculos aici. Vână către Maxim, Alexandru Maxim cu Harlem Nure. Încercăm să combinăm cu cei doi și are nevoie de niște ajutor Nure. Vine Vână acolo, Vână în viteză, trece Vână, mingea la Coman, Florinel. Ce-i cu șutul ăla, Florinel? O mare ratare, Denis Mann recuperează, Mann în blocaj. Mingea revine la același Denis Mann. Începem ofensiv. Ce păcat că a ratat Coman. Vendel cu Maxim. Este mingea la Harlem Nyoere. Nyoere trece. Nyoere! Macy! Nu, nu se poate.
cum a scos-o Messi pe aia, NR reușește să protejeze. Foarte bună parada lui Matt Messi. Centrarea este tot pentru NR. Din nou Messi apără. Câte ocazii în 10 minute. Incredibil că n-am reușit să marcăm încă. Poate o vom face până la urmă. Oh, este o accentare. Alexandru Maxim este doborât de tunari. Nu se poate așa ceva. Doar ce l-am adus 4 milioane de euro. Maxim se chinuie în aceste momente pe gazon și va trebui scos. Nu cred așa ceva. Pare că o să fie ceva grav. Muruțan ar putea intra în locul lui sau Florin Tănase. Ar fi și varianta Mutinho. Hai că îl voi pune pe Tănase acolo, în spatele lui Nuere. Florin Tănase trebuie să ia locul lui Maxim, care... Mamă! Cum a putut să cadă? Stai mă așa. Iată-l pe Maxim. Este momentul accidentării. Intră fără niciun pic de menajament El Neni. Și uitați-vă cum a putut. Oh, nu se poate. Era momentul în care Maxim realizează că asta a fost. Planic. Ia mingea lui Mkhitaryan. Senzațional Planic la faza aceasta. Și avem Florin Tănase plus Coman. Florinel cu mingea la vână. Nedelcu urcă foarte bine cu Nuere. Edi Nuere în careu. Vână, vine și el acolo. Ratează. Din nou jucătorii noștri. Rămâne 0-0, dar dominăm echipa lui Arsenal. Nedelcu recuperând. Senzațional. Nuere. Ce paradă Messi. Nu se poate, de unde a apărut băiatul ăsta. Acum înțeleg de ce e titular. Soyledis. Nu s-au concentrat cei de la Arsenal la acea fază și urcă Dennis Mann. Ce ai făcut, Comane? Bă, unde a trimis la cameraman acolo? Am vrut să-i dea puțin mingea cameramanului din spatele părții. Iată Arsenal că nu mișcă nimic. Nu-mi dau seama ce se întâmplă cu ei. Sunt mai slabi decât Craiova. Nedelcu. Extraordinară intervenția lui El Neni. Degajează Tierney. Suntem pe ei în momentul ăsta. Trebuie doar să marcăm o dată într-un final. Planic câștigă duelul. Nu mișcă Arsenal. Și va fi Tănase pentru Nuere. Nu cred. Nuere cu o ratare uriașă, o pasă incredibilă din partea lui Tănase. Tănase lovit de balon. Coman acum. Florinel. Senzațional la Nuere. Gol! Harlem! Nuere 1-0. În minutul 47. Ultima fază din această repriză în care am fost peste Arsenal. Iată pasa la Coman. Îi trimite înapoi și Nuere cu un șut nimicitor face 1-0. Fanii FCSB-ului din Anglia au venit la meci și astea sunt celelalte rezultate din Europa la pauză, dar sunt foarte multe meciuri. Tănase a jucat chiar bine, i-a ținut locul lui Maxim și preia senzațional. Florin Tănase este în fața lui 2-0. Florin Tănase marchează golul 2 și vine debul pentru nu știu pentru ce. Pentru faptul că e ținut pe bancă. E un deb pentru Gigi Becali, putem să spunem așa. Un șut senzațional și avem 2-0 de plasare la Londra. Cine s-ar fi așteptat la așa ceva? Aubameyang oprit de Planic, care a fost de pe altă planetă. Nere cu Dennis Mann, o minge săltată la Mann. Mann
face 3-0. Ce se întâmplă? Denis Mann marchează golul 3 în minutul 58. Gol după gol în repriza a doua. Arsenal este la pământ. Unde e apărarea lor? Și ce cu reluarea asta în 10 frame-uri? Oricum, 3-0. Nu e retănase și Mann. Unai Emery face o modificare. Este Willock, intră Lucas Torreira, încep să intre jucătorii mai importanți, trebuie să mai spele din această rușire. No, e o pasă bună la Saka, care pare un jucător de viteză și încearcă poarta. 3-1, reduce Arsenal din diferență prin Saka. Execuție bună, apărarea noastră era prea sus, dar am presat tot meciul până acum. De aceea și cei de la Arsenal nu au prea reușit să-și creeze ocazii. Bine aici. Nere către Tănase. Driblează portarul Tănase. Și este 4-1. Ca la Kiev. FCSB-ul renaște. Trece de portar. Cred că a fost autogol până la urmă. Da, într-adevăr, medley. Și iată autogol, vom face și 3 schimbări, ne mai odihnim din jucători. Va ieși Vână, intră Mihai Pintilii, Popa în loc de Mann și în loc de Coman. Nu mai putem face o schimbare, de fapt, pentru că am băgat pe Tănase. Două modificări, meciul este jucat, obținem 3 puncte importante și o victorie uriașă la Londra. O, Mkhitaryan, bine, la Saka, încearcă niște dribblinguri, dar nu cu Bogdan Planić în față. Planić este în aceste momente pe tot terenul. Coman, senzațional, o braziliană din partea lui Coman și este faultat din spate de Bellerin, care va primi cartonașul galben. Pentru ultima fază se fluieră, este victorie cu 4-1 în deplasare, în sfârșit. Am jucat fotbal, Arsenal n-a arătat nimic. Au avut și foarte multe rezerve în primul 11. Probabil altceva va fi la București dacă vor juca toți titularii. Mere a încercat poarta de 7 ori. Odată a reușit să și marcheze și jucătorii noștri pleacă la cabine. Senzațional rezultatul. Interviul după meci. Îl așteptăm cu toții. Să vedem ce spune Gigi Becali. Aduceți-ne echipe să jucăm, că nu avem cu cine să mai jucăm. Lăsați-ne să ne pregătim de Liga Campionilor. Bun, Nuere, golghetăre, iată cu 9 goluri. Urmează derby cu CFR Cluj acasă. A ajuns și Gigi Becali la stadion. Hai să vedem ce are de declarat. Mai venit de mult la meci. Ce v-a stârnit să veniți în această stadion? Păi da, e mai important meciul, adică mai interesant, mai important, adică contează, pentru că meciul ăsta, dacă nu-l câștigi, ai ieșit de la titlu. Da, ce am venit și eu, nu? Mulțumim de cum arată acum. Nu știu că nu m-a mai interesat. A fost postul și am zis în post, nu prea m-au interesat lucrurile astea. Știu că vezi să scouterul cu niște juniori. Hai să vedem ce s-a întâmplat acolo. Maxim o să fie out 7 luni. Ho-ho! 7 luni fără el. Deci sezonul ăsta s-a terminat pentru Alexandru Maxim. Chiar îmi spunea cineva în comentarii să nu mai joc cu Maxim, că nu-i destul de realist dacă e Maxim acolo. Uite că ți-a făcut ei șmecheria și gata cu el. Hai să vedem că a venit, iată, Nicolae Blerincă și Dumitru Stan. Bă, Blerincă ăsta are potențial 90, iată. Și joacă, unde joacă el? Mijlocaș stâng ar fi. Passing 99, mamă! Xavi? L-a descoperit pe Xavi. Hai mă că luăm și pe ăsta. Îi dăm sign. Pe Dumitru Stan nu vreau să-l iau că pare slab. De ce să iau un jucător cu potențial 60? E mai slab decât orice jucător din echipa noastră. Meci cu CFR. Hai să îl scoatem pe Maxim de aici. Nu o să mai joace. O să joace Olimpiu Moruțan. E bun acolo, Salamao va fi pe bancă de acum. Coman pare puțin cam obosit. Hai să joace Mutinio în stânga data asta. Nu e Man, Vână, nu. Hai să-l pun acolo pe Pintiri cu Nedelcu. Vom juca acasă cu CFR Cluj. Meci complicat.
Zamfiris Bașa arbitrează, dăm start. Iată, impunător așa Negici, se uită la jucătorii lui. Se gândește. Care nu joacă, îl dau afară. Hai să vedem primul 11. Brownhill titular, cel pe care au dat 5 milioane și jumătate de euro, în rest celălalt jucător pe care l-au cumpărat nu este, poate s-a accidentat și el, cum s-a întâmplat cu Maxim. Oricum, CFR-ul nu este în primele 6 în startul de sezon. Am început mai greu. O să mă uit după aceea să văd ce au făcut și în Europa League, că n-am verificat. Itu vine cu primul șut. Au început mai convingător decât Arsenal. Asta e clar. Iar Țăru aici se bate cu Vinicius. Mingea este reținută de Bălgrădean. Trimite repede în atac. Pornim cu Moutinho. Viteză maximă pentru Moutinho. Thierry Moutinho este singur cu portarul. Moutinho ratează. A prins Arlauskis. Trebuia doar să mai avansez și să șutez în forță. Nu știu de ce vreau eu mereu să dau finesse. Fault aici. Dă galben la primul fault al lui Belu. E minutul 7. E un fault la mijlocul terenului. E realist jocul ăsta. Arbitraj ca de Liga 1. E frumos rău de tot. Oh, nu se poate. Nu se poate. Nu se poate să-mi faci așa ceva. Mi-a dat roșu la Belu. Două faulturi a făcut, mă. În 15 minute l-a dat afară. Cum așa ceva? Două faulturi. Iată pentru ce ia roșu Belu. Hai să vedem. Ăsta chiar a fost, într-adevăr, un fault mai urât. Neglijență din partea mea. Bine, am vrut să intru la minge, e clar. Intrare întârziată, dar de fapt stai, mă, așa. Pe bune. Pentru asta. Va fi greu în 10 oameni. Să batem CFR-ul. Rondon apără Bălgrădean. Trebuie să dăm totul acum. Nu mai avem fundaș dreapta. Dacă vor fi probleme acolo, vei face o modificare, dar până atunci continuăm să jucăm așa. Cum s-a aruncat Bălgrădean. Mi-a plăcut asta. A fost offside acolo. Scorul rămâne 0-0. Pasă frumoasă din partea lui Moruțan. Și avem Moruțan cu un ERE. Încercăm acum foarte tehnic, mi se pare Moruțan până acum, față de ce am văzut în episoadele trecute. Parcă joacă mai bine echipa acum. Moruțan, senzațional, rezist acolo. Dar este destul de greu, dar am în spate. Pasăm frumos și vine Man, Denis Man, nu poate șuta. Oprit în ultima secundă, venea șutul și era sigur gol acolo. Bună, bună fază de pase. Moutinho înspre interior. Moutinho împotriva foste echipe. Și de ce fluieră? Era o fază crucială. Cine l-a băgat pe ăsta în arbitraj? Da, vom face modificarea. Scoate pe Pintilii. Intră Cresu, care o să joace fundaș dreapta. Rămânem cu Nedelcu acolo. Îl punem mai în centru pe Nedelcu. Moment pentru încă o schimbare. Cred că Moruțan o să fie. Coman intră. Și mai băgăm și pe vână. Nu știu, forțăm puțin mai ofensiv. Vreau un 1-0. Ăsta este scorul care trebuie să fie. Aoleu, a intrat Traore. La Sina Traore acolo. Dacă e să vină golul CFR-ului dintr-un corner pe Traore, vine. O centrare de aia înaltă. Nu prea avem ce să-i facem. Pereira, Costache, bravo Bălgrădean, ne ține în meci. Nu, Traore, fix pe Bălgrădean, nu mai e jucătorul de odinioară. Coman. Bine aici, Man, singur cu portarul, Man pasează la vână, vână! Gol, vână, 1-0. Ce moment. Este 88 și vână reușește golul care ne-ar putea aduce 3 puncte.
deși suntem în 10 oameni din minutul 15. Vine perfect vână acolo și înscrie cu poarta goală câteva minute în care nu trebuie să luăm gol și este exact rezultatul pe care îl voiam. Pereira, Crețu, Imperial Crețu, și se încheie meciul cu 1-0, super, super chinuit contra CFR-ului. Victorie mare de tot. Mamă, vreau și să batem în 10. Nu credeam că o să fie cazul. Am avut mai puține șuturi, mai puțină posesie. Per total, bineînțeles, a jucat CFR-ul mai bine. Câștigam meciul for Maxim. Na, nu vreau să spun că suntem mai puternici fără el, pentru că sigur o să-i pară rău lui Maxim și scade moralul, nu mai revine niciodată. Nedelcu foarte bine, crește moralul. Se întâmplă și greșeli, nu-l criticăm nici pe Belo, deși pe Cali probabil a dat de pământ cu el. Thank you for your time. Sau cu arbitrul, cel puțin cu arbitrul. Bun, avem în Cupa României, care se cheamă Cupa Națională, meci cu voluntariul. Nu o să-l joc, în cupă jucăm, cred, de la semifinale. Semifinalele care încep prin martie, tur-retur se joacă. Da, las jucătorii, deși o să fie mai obosiți. Nu prea mă interesează, fiindcă simulez și meciul ăsta și meciuri cu Clinceni. Hai să simulăm. Victorie cu CFR Cluj pentru voluntari? Hai că i-am bătut. Cream că se ne bată cumva. Coman și Niere și Căpățână a marcat pentru ei prin minutul 80 de minutul 79. Victorie în cupă, trecem mai departe, iar în campionat avem cu Clinceniul. Suntem încă cu 6 puncte, Iașiul merge perfect, 9 puncte în spatele Iașiului. Iată și interviu aici, FCSB într-o formă foarte bună. Nu știu cine este ăsta. A, ăsta este Planici. Da. The wait is over. FIFA 20 se lansează pe 27-a noua, când apare varianta standard. Uite că pun o notificare și în joc, e un detaliu mișto ăsta. De azi vă puteți juca career mode. Simulăm cu Clinceniul. Toate meciurile simulate s-au încheiat 2-1. Dacă se încheie și ăsta 2-1, e ceva la mijloc. 2-0, dublă NR. Bă, marchează meci de meci, pe ăsta îl dăm cu 30 de milioane de euro. Fiți atenți la mine. Și urmează încă o meci din Europa League cu Alkmaar. Și o să-l simulez și pe ăsta. O să joc doar cu Sporting și Arsenal. Mi se par mai interesante meciurile alea. Man urcă și el. Deci o să simulez cu Alkmaar. Și data viitoare, marele derby de România, FCSB cu Dinamo. Meci cu Sporting în Europa League. Foarte important și el. Trebuie să forțăm victorii. Coman s-a accentat? N-am văzut asta. A, Coman s-a accentat la antrenamente 2 luni! Cum să se rupă Coman și 2 luni? Hai că au început să se rupă jucătorii până la urmă, deci e bine cumva că... E bine cumva că am păstrat jucătorii de atac. Hai să simulăm meciul ăsta și așa o să se încheie acest episod, care e și foarte bine. Doar victorii pentru echipa noastră. Alkmaar ne bate! Nu cred! 1-0. Pierdem acasă cu Alkmaar. Cred că ar trebui să joc și meciurile astea. Păcat că batem Arsenal și fix acum ne bate Alkmaar. Dar se mai joacă, avem 3 puncte. Urmează meciurile cu Sporting. Și cam aici o să se încheie acest episod. Abia aștept următorul, când jucăm cu Dinamo. Vă mulțumesc că ați urmărit acest videoclip, sper că v-a plăcut. Dacă da, nu uitați să lăsați un like acestui video. Cam atât. Pa, pa!